Alin Nechifor a declarat că în cazul a 3 dintre cele 5 drumuri construite prin programul operațional regional trebuie făcute reparații. De exemplu, pe drumul Dărmăneșca la Findeș-Sireț, un porțiune de terasamentul a cedat, chiar dacă garanția lucrării este până pe 11 mai 2013. Drumul DJ-209D Dărmăneșca la Findeș-Sireț are în acest moment cedări ale terasamentului, alunecări de teren care au condus la deplasarea elementelor de carosabil și la deschiderea rostului în axa drumului. Situația este destul de complicată, în special în zona kilometrului 41 plus 483, unde în acest moment circulația se desfășoară cu foarte mare greutate. Practic, carosabilul în acea zonă este degradat complet. Cătălin Nechifor a spus că și pe drumul județean 175 Bepojorâta-Rarău, inaugurat în toamna lui 2011, sunt probleme. În această zonă există câteva dificultăți, în sensul că, fiind un drum montan, cu grad mare dificultate, există câteva zone în care materialul pietros de pe versanți se acumulează pe carosabil, pe zona de șanțuri, care sunt colmatate și care necesită întreținere periodică. Ultimul drum unde lucrările lasă de dorit este Vatra Dornei Panaci, realizat din beton, care s-a degradat pe porțiuni foarte mari. Există porțiuni extrem de lungi în acest carosabil, care s-au degradat într-o măsură extrem de neplăcută. În acest moment suntem într-o analiză tehnică cu experți în cadrul Direcției de Drumuri și Poduri a Consiliului Județean Suceava, în sensul de a găsi soluții. Pentru că la acest drum garanția expiră la data de 19 noiembrie 2012, va trebui să ne mișcăm foarte repede, așa încât în parcursul acestei veri firmele care au câștigat acea licitație să poată să-și intervină.